Sfânta Evanghelie de la Ioan, citire. La început era Cuvântul și Cuvântul era la Dumnezeu și Dumnezeu era Cuvântul. Acesta era dintr-un început la Dumnezeu. Toate prin Dânsul s-au făcut și fără Dânsul nimic nu s-a făcut din ce s-a făcut. Întrânsul era viață și viața era lumina oamenilor și lumina în întuneric luminează și întunericul pe ea n-a cuprins-o. Fosta om trimis la Dumnezeu, iar numele lui era Ioan. Acesta a venit spre mărturie, ca să mărturisească despre lumină, ca toți să creadă prin el. Nu era el lumina, ci ca să mărturisească despre lumină. Cuvântul era lumina cea adevărată, care luminează pe tot omul ce vine în lume. În lume era și lumea prin Dânsul s-a făcut, iar lumea nu l-a cunoscut. Într-o ale sale a venit, dar ai săi nu l-au primit. Iar celor câți l-au primit pe Dânsul și cred în numele Lui, le-a dat putere ca să se facă Fiii lui Dumnezeu, fiind născuți nu din sânge, nici din poftă trupească, nici din poftă bărbătească, ci de la Dumnezeu. Și Cuvântul s-a făcut trup și s-a sălăjuit între noi și am văzut slava Lui. Slavă ca unea născut din Tatăl, plin de har și de adevăr. Ioan mărturisea despre Dânsul și striga zicând: Acesta era despre care am zis, cel care vine după mine a fost înaintea mea, pentru că mai înainte de mine era. Și din plinătatea Lui noi toți am luat și har peste har. Pentru că legea s-a dat prin Moise, iar harul și adevărul au venit prin Iisus Hristos.